Copilul plângea pe pragul hanului, iar lângă capul lui, în noroiul înghețat, zăcea cuțitul pentru care soțul Mariei fusese dus la spânzurătoare. Maria rămase nemișcată în ușă, cu opaițul ridicat în dreptul feței. Vântul împingea în tindă fulgi umezi și miros de pământ rece. În curte, caii călătorilor loveau cu copitele în podeaua grajdului, neliniștiți de lătratul câinilor. Din cârciumă se auzeau glasuri obosite, clinche de ulcele și trosnetul lemnelor din vatră, dar pentru Maria toate acele sunete se îndepărtaseră deodată, ca și cum hanul s-ar fi scufundat sub apă. Pe prag se afla un prunc de câteva săptămâni, înfășat strâns într-o pânză albă și acoperit cu un șal de mătase vișinie, brodat la margini cu fir auriu. Un asemenea lucru nu se găsea într-o casă țărănească. Nici măcar soțiile negustorilor veniți la târg nu purtau mătase atât de fină. Era stofă de conac, păstrată în lăzi de zestre, scoasă numai la biserică, la logodnă ori la vreo mare sărbătoare. Dar Maria nu se uită mult la șal. Se aplecă și luă cuțitul dintre două degete. Lama era scurtă, lată, cu urme întunecate aproape de mâner. Nu sângele o îngrozi, fiindcă petele păreau vechi și uscate. O îngrozi semnul ars în mânerul de corn, un cap de lup străpuns de o linie. Radu își însemnase astfel toate uneltele. Maică precistă, șopti Maria. Copilul scoase un țipăt subțire. Maria tresări, ascunse cuțitul sub șorț și ridică pruncul. Era rece, dar viu. Își mișca pumnii mici, căutând căldură, iar obrazul îi era umed. Când Maria îl lipi de piept, plânsul se domoli pentru o clipă. Din spatele ei se auzi glasul lui Ionuț. „Cine e acolo, Lele Maria?" Tânărul venea din curte cu o furcă de lemn pe umăr și paie prinse în părul negru. Avea cămașa desfăcută la gât, mânecile suflecate și mâinile roșii de frig. Văzând copilul, se opri atât de brusc încât furca îi alunecă și lovi peretele. „Închide poarta," spuse Maria, repede, și nu întreba nimic până nu-i tragi zăvorul. Ionuț o privi uimit, dar ascultă. Străbătu curtea în fugă, alungă câinii și împinse porțile grele. Lemnul scrâșni, apoi zăvorul căzu în locaș. „A văzut cineva?" întrebă Maria când se întoarse. „N-am văzut suflet pe drum, numai urme de cal, dar vântul le șterge. De unde-i copilul?" „De pe prag." „Cine să lase un prunc pe vremea asta?" „Cineva care se teme mai tare de oameni decât de moarte." Maria intră în tindă și îi făcu semn să o urmeze. Nu se duse în odaia mare, unde 3 căruțași și 2 negustori mâncau mămăligă cu brânză și ceapă. Trecu prin bucătărie, pe lângă vatră, apoi deschise ușa odăii din spate, pe care o ținea mai tot timpul încuiată. Acolo fusese camera ei și a lui Radu. De 5 ani dormea singură în patul lat, sub icoana afumată a Sfântului Nicolae, fără să mute nici lada soțului, nici sumanului vechi din cui. Așeză copilul pe pat și desfăcu șalul. Era o fetiță. Purta o cămășuță de pânză fină, cusută la gât cu ață albastră. De piept îi atârna un șnur cu o cruciuliță de argint. Maria o luă în palmă și se uită la ea. Pe spate erau zgâriate 2 litere, E și V. „De la conac," spuse Ionuț încet. Maria ridică privirea. „De ce spui asta?" „Cruce de argint, șal de mătase. Cine din sat are asemenea lucruri? Nici primarul nu-și îmbracă nevasta așa." „Nu mai spune nimănui ce ai văzut. Dar trebuie chemat părintele Damian. Pruncul poate nici n-a fost botezat. Dacă îl chemăm acum, până la cântatul cocoșilor știe tot cătunul, iar până mâine la prânz află și Ștefan." La auzul numelui arendașului, Ionuț strânse buzele. Toți oamenii de pe moșie făceau la fel când era pomenit Ștefan Mureșan, unii din frică, alții din ură, cei mai mulți din amândouă. El ținea socotelile boierului, hotăra ce familie primea un petic de pășune, cine avea voie să taie lemn din pădure și câte zile trebuiau oamenii să muncească la via ori la câmpurile conacului. Dacă cineva nu putea plăti darea la vreme, Ștefan îi lua un porc, un vițel sau o parte din recoltă. Nu ridica des glasul, tocmai de aceea oamenii se temeau de el. Vorbea încet și făcea ceea ce amenința. „Poate chiar oamenii lui au adus-o," zise Ionuț. Oamenii lui Ștefan n-ar fi lăsat cuțitul lui Radu. Maria scoase arma de sub șorț și o arătă. Ionuț păli. „Acesta-i. Al lui. Dar nu se poate. L-au luat zapcii în ziua când l-au prins. Așa mi-au spus. Și atunci cum a ajuns aici?" Maria nu răspunse. Înfășură fetița la loc, o ridică și începu să o legene. Mișcarea îi veni fără să se gândească, ca o amintire păstrată în trup. Cu mulți ani înainte, ținuse și ea un copil la piept.
un băiat născut prea devreme care respirase numai până la revărsatul zorilor. Radu îl îngropase lângă zidul cimitirului, într-un loc unde pământul era moale, iar Maria nu mai rostise de atunci numele pe care l-alesese pentru el. Fetița căută cu gura prin pânză. Îi este foame, spuse Ionuț. Știu. Safta morarului alăptează. A născut de curând. Și safta vorbește mai repede decât se învârte roata morii. Până dimineață va ști valea întreagă. Maria se gândi o clipă, apoi îi întinse lui Ionuț o monedă. Du-te la Anica lui Stan, de la marginea livezii. Spune-i că a venit la Han o rudă bolnavă cu un copil și că mama nu are lapte. Adu-o pe întuneric, pe cărarea dinspre râu, să nu intre pe poarta mare. Ionuț luă moneda, dar nu plecă. Și oamenilor din odaie ce le spunem? Că s-a pripășit o femeie de la târg, tu vezi de cai, eu văd de limba lor. Se întoarse spre ușă, apoi se opri și îl privi drept. Ionuț, dacă spui cuiva de cuțit, nu mă pierzi numai pe mine, pierzi și copilul. N-am să spun. Nici fetei de la conac? Obrajii lui se înroșiră. Ce fată? Ana, crezi că nu văd de ce te piepteni înainte să duci ovăzul la grajdurile boierului? Ionuț își coborî ochii. Ana nu vorbește mult. Orice om vorbește când îi este frică. Du-te. În odaia mare, căruțașii se opriră din mâncat când Maria intră cu pruncul în brațe. Unul dintre ei, un bărbat cu mustață galbenă și căciulă udă, ridică sprâncenele. De unde ai scos copilul, Hangițo? Nu l-ai avut când ai pus mămăliga pe masă. Din trai tata, Toader, l-ai purtat până aici și nici n-ai știut. Oamenii râseră. Maria puse o ulcică pe masă și le umplu cănile, nu cu țuică tare, ci cu vin fiert slab, îndulcit cu miere. Era felul ei de a opri întrebările fără să pară că fuge de ele. E copilul unei verișoare de dincolo de deal, spuse ea. Femeia s-a îmbolnăvit pe drum. Va rămâne la mine până își vine în puteri. Și verișoara unde-i? În odaia din spate. Dacă vrei să intri peste o femeie bolnavă, să-ți chem mai întâi nevasta și să-i spun ce fel de creștin ești. Toader se întoarse la Blid. Maria știa că oamenii nu o iubeau toți, dar îi respectau limba și munca. După moartea lui Radu, mulți crezuseră că hanul va ajunge în mâna vreunui negustor sau că Ștefan îl va trece în socotelile moșiei. Maria însă plătise dările, reparase acoperișul, cumpărase 2 iepe, ținuse grajdul deschis pentru călători și nu lăsase pe nimeni să bea pe datorie mai mult decât putea munci. Când un om sărac nu avea bani, îi dădea o bucată de pâine și îl punea să taie lemne. Când un bogat încerca să o înșele, îl făcea să plătească de 2 ori. În noaptea aceea, după ce musafirii adormiră pe lavițele din odaia mare, Anica veni pe cărarea dinspre râu. Era o femeie tânără și slabă, cu basmaua trasă până aproape de ochi. Avea acasă 3 copii și un bărbat bolnav de plămâni. Nu puse multe întrebări. Luă fetița în brațe, se așeză lângă vatră și o alăptă în tăcere. Maria îi privea de la masă. A cui este?" întreba Anica după o vreme. A unei rude." N-ai rude care să poarte mătase." Maria își încordă maxilarul. Mătasea nu schimbă foamea copilului." Nu, dar poate aduce oameni răi la ușă. Pentru asta îți dau bani." Anica clătină din cap. Banii nu țin departe oamenii răi, numai îi fac să vină mai repede. Înfășură copilul și îl întinse Mariei. Fetița-i sănătoasă, dar trebuie hrănită des. Pot veni dimineața și seara. La amiază nu pot, că Stan mă vede lipsind și mă întreabă unde mă duc. Vino înainte să răsară soarele. Ionuț te aduce prin șură." După plecarea ei, Maria așeză pruncul într-un coș căptușit cu lână. Nu dormi. Stătu pe marginea patului cu vechiul cuțit în poală, cepcetând fiecare zgrietură a mânerului. Își amintea ziua în care Radu își făcuse semnul pe el cu fierul înroșit. Râsese când fumul îi intrase în ochi și îi spusese că un bărbat trebuie să-și recunoască unealta chiar și pe întuneric. Apoi își aminti ultima lor întâlnire. Radu fusese ținut legat într-o șură a moșiei, păzit de 2 oameni ai arendașului. Maria primise voie să-i ducă o cămașă curată și o bucată de pâine înainte să fie dus în târg pentru judecată. Avea obrazul umflat, buzele crăpate și o privire pe care ea nu putuse uita. Nu privirea unui om speriat de moarte, ci a unuia care știa că adevărul lui va muri odată cu el. N-am prădat carul boieresc, îi spusese. Știu. Nu-i destul să știi tu. Spune cine te-a pus la cale. Radu se uitase spre ușă. Dincolo de scânduri se vedea umbra unui paznic. Nu pot.
Te duc la spânzurătoare și tu încă păzești taina altcuiva? Nu păzesc taina, păzesc un om. Atunci îi strecurase în palmă o cheie ruginită, mică și grea, de la vechiul graj de la marginea moșiei. Când va veni vremea, cheia asta va salva viața unui nevinovat. Care nevinovat? N-am voie să-ți spun. Maria îl apucase de cămașă. Sunt nevasta ta. Tocmai de aceea. Nu-l mai văzuse viu după acea dimineață. Cheia se afla și acum ascunsă sub o scândură din lada lui. Maria nu o folosise niciodată. La început se temuse că ar putea găsi ceva care să dovedească vinovăția lui Radu. Mai târziu se temuse de oamenii lui Ștefan care păzeau moșia și cunoșteau fiecare cărare. În cele din urmă, frica se amestecase cu oboseala, iar cheia rămăsese acolo ca un spin pe care învățase să nu-l atingă. Până în noaptea în care pruncul fusese lăsat pe prag alături de cuțit. Dimineața veni cu ceață joasă și un frig care albise marginile fântânii. Maria nu apucase să hrănească focul în odaia mare când auzi copite pe drumul de țară. Nu era mersul grăbit al unui călător, ci pasul măsurat al unui cal bine îngrijit. Se uită pe fereastră și îl văzu pe Ștefan intrând în curte. Arendașul purta un cojoc lung, negru, prins cu cheotor de argint și cizme lustruite. Călărea un armăsar sur, mai bine hrănit decât jumătate dintre copiii satului. 2 slujitori îl urmau, dar rămaseră lângă poartă. Ionuț ieși din grajd și prinse frâul. Dă-i o văz, porunci Ștefan. Caii călătorilor n-au mâncat încă. Ștefan îl privi fără să ridice glasul. Al meu va mânca primul. Ionuț strânse frâul în pumn. Maria apăru în prag înainte să răspundă. La hanul meu mănâncă întâi cine a sosit întâi. Ștefan coborî de pe cal. Și eu care credeam că o văduvă știe să-și primească stăpânul moșiei. Boierul este stăpânul moșiei. Tu îi numeri sacii. Unul dintre slujitori își ascunse un zâmbet. Ștefan își scoase mănușile încet. Dacă i-aș număra numai sacii, jumătate din oamenii de aici ar muri de foame până la primăvară. Jumătate mor de foame tocmai după ce le numeri tu sacii. Maria se dădu la o parte și îl lăsă să intre. Nu era teamă să-l înfrunte în fața oamenilor. Se temea numai că fetița va începe să plângă. Ștefan se așeză la masa de lângă fereastră și scoase din sân o condică îmbrăcată în piele. A întârziat 2 zile cu plata pentru pășune. Nu datorezi nimic pentru pășune. Am plătit la Sfântul Dumitru. Ai plătit pentru 2 vite. În grajd ai 3. A 3-a este iapa unui negustor lăsat aici până îi se vindecă piciorul. Atunci plătește negustorul. Când se întoarce? Ștefan își umezi degetul și întoarse o filă. Maria, răbdarea mea nu-i fără fund. Nici punga mea. Hanul stă pe pământul boierului. Hanul a fost cumpărat de tatălui Radu și întărit prin zapis. Orice zapis poate fi cercetat. Privirea lui se opri asupra ei. Avea ochii cenușii, reci la prima vedere, dar Maria știa că în spatele răcelii se ascundea altceva. Cu mulți ani în urmă, înainte ca ea să se mărite cu Radu, Ștefan o așteptase într-o seară lângă fântână și îi spusese că într-o zi va ajunge om mare pe moșie. Îi ceruse să-l aștepte. Maria îi răspunsese că nu vrea un bărbat care se uită la oameni ca la vitele dintr-un catastif. După ce ea îl alesese pe Radu, Ștefan nu-i mai vorbise despre dragoste, dar nici nu o iertase. Din odaia din spate se auzi un scâncet. Ștefan ridică fruntea. Ai musafiri? Hanul are musafiri, asta e rostul lui. Scâncetul se transformă într-un plâns limpede. Maria puse o ulcică pe masă mai tare decât era nevoie. Un copil? Al unei verișoare. Nu știam că ai verișoare cu prunci. Nu-ți trec neamurile în condică. Ștefan se ridică. Maria îi tăie calea. Unde mergi? Să văd dacă femeia bolnavă are nevoie de ajutor. De când te îngrijești tu de bolnavi? De când o văduvă începe să-mi ascundă lucruri. Plânsul se opri brusc. Anica ajunsese prin spate și luase copilul la piept. Maria simți cum i se slăbesc puțin genunchii, dar nu se mișcă. Ștefan făcu un pas spre ușă. Atunci, de sub șorțul Anicăi, care tocmai ieșea din odaie, se văzu pentru o clipă marginea șalului vișiniu. Arendașul încremeni. Anica își coborî privirea și trecu repede în bucătărie. Ștefan nu mai ceru să vadă copilul. Se întoarse la masă, închise condica și își trase mănușile la loc. Afară, spuse el slujitorilor. Cei 2 ieșiră.
Ionuț rămase lângă ușa grajdului, prefăcându-se că îndreaptă o potcoavă. Ștefan așteptă până se închise ușa. Șalul acela nu aparține unei țărănci. Maria nu răspunse. Cunosc lucrurile din conac. Le-am trecut în socotel când au fost cumpărate. Atunci du-te și numără-le din nou. De unde ai copilul? Ți-am spus. Minți prost când e speriată. Iar tu miroși urât când te crezi stăpân. Ștefan se apropie de ea. Nu ridică mâna și nu o atins, dar glasul lui coborâ. Ascultă-mă cu grijă. La conac s-a petrecut ceva în noaptea trecută. Slujitorii au fost trimiși să caute pe drumuri. Porțile sunt păzite. Nimeni nu intră și nu iese fără să fie întrebat. Maria își ținu respirația. Ce s-a petrecut? Nu eu trebuie să răspund. Atunci nici eu. Ștefan o privi mult. Pentru o clipă, în ochii lui apăru nu numai amenințarea, ci și frica. Dacă pruncul acela este cine cred eu, ai pus funia în jurul propriului gât. Cunosc funia. Oamenii tăi i-au pus-o lui Radu. Maxilarul lui tresări. Radu a fost tâlhar. Radu a murit spunând că a fost nevinovat. Toți osândiții spun asta. Nu toți osândiții își lasă cuțitul pe pragul nevestei după 5 ani. Ștefan nu se mai mișcă. Maria își dădu seama că vorbise prea mult, dar era prea târziu. Îi văzu uimirea, repede ascunsă, și înțelese că omul din fața ei știa mai multe decât ar fi trebuit. Ai cuțitul?" întrebă el. Ce cuțit?" Nu te juca. Pleacă din hanul meu." Ștefan se apropie atât de mult încât Maria îi simți răsuflarea. Pot veni înapoi cu oamenii boierului. Pot răscoli fiecare ladă, fiecare sac de făină și fiecare culcuș din șură. Pot spune că ai ascuns un prunc furat. Știi ce face satul unei femei acuzate că a răpit copilul stăpânilor? Maria se gândi la pietrele aruncate cândva într-o văduvă bănuită că furase bani din biserică. Femeia fusese nevinovată, dar aflase asta abia după ce plecase din sat. Ce vrei?" întrebă ea. Ștefan își întoarse capul spre fereastră. Afară, Ionuț îl privea pe furiș. Să nu pierzi hanul, să nu ajungi legată în căruța zapciilor, să nu fie luat copilul de niște oameni care nu vor să-l vadă crescând. Nu te-am întrebat ce nu vrei, te-am întrebat ce vrei. Ștefan își mută privirea asupra ei. Mă iei de bărbat. Maria râse scurt, fără urmă de veselie. Ai venit după dări și te-ai pomenit mire? Hanul trece pe numele meu. Tu rămâi aici și îl conduci. În schimb, nimeni nu intră să caute copilul. Eu vorbesc cu oamenii conacului. Eu le închid gura. După ce mi iei hanul, după ce îți dau numele și ocrotirea mea. Numele tău nu ocrotește. Apasă. Ștefan își încruntă sprâncenele. Ești singură, Maria. Îmbătrânești printre străini, slugi și căruțași. N-ai copil, n-ai frate, n-ai pe nimeni. Când vei cădea la pat, cine îți va aduce apă? Ionuț? Băiatul acela va pleca după prima fată care îi zâmbește. Maria simți durerea cuvintelor, tocmai fiindcă atingeau ceva adevărat. O ascunse. Mai bine mor cu ulciorul gol lângă pat decât cu tine la căpătâi. În ochii lui Ștefan trecu o umbră de mânie. Îți dau până mâine seară. Nu-mi da nimic. Până mâine seară, repetă el. După aceea nu mai pot opri căutarea. Sau nu mai vrei? Este același lucru pentru cine ajunge legat. Ștefan ieși. În curte îl dojeni pe Ionuț pentru că armăsarul nu primise încă ovăz. Tânărul nu răspunse. Privi numai cum arendașul încălecă și trece prin poartă, urmat de slujitori. Când se pierdură pe drum, Ionuț intră în han. Ce ți-a spus? Că mă vrea nevastă. Ionuț rămase cu gura întredeschisă. Acum? De mult mă vrea. Acum crede că are cu ce să mă strângă. Și ce i-ai răspuns? Că mai degrabă mă mărit cu piatra de la fântână. Ionuț nu zâmbi. Lele Maria, dacă vine cu străjerii... Până vine trebuie să aflăm a cui este fetița. Maria scoase din sân cheia ruginită. Ionuț o luă în palmă. Pe inelul ei era zgriat același semn ca pe cuțit, capul de lup. De la cei? De la vechiul graj de pe marginea moșiei, cel părăsit după ce s-a surpat acoperișul. Acolo nu mai țin vite de ani buni. Radu mi-a dat-o înainte să moară. A spus că într-o zi va salva un nevinovat. Și n-ai fost niciodată? Nu. De ce? Maria privi spre coșul în care dormea copilul. Fiindcă sunt mai puțin curajoasă decât mă crede lumea. În acea zi, hanul se umplu de oameni veniți de la târg.
Maria frământă pâine, fierse o oală de fasole cu cimbru, socoti plata pentru cai și ascultă fără să pară atentă la vorbele călătorilor. Zvonurile ajunseseră deja pe drum. La conac se îmbolnăvise cineva. O trăsură plecase noaptea spre oraș. Porțile fuseseră închise. O slujnică fusese bătută și alungată. Nimeni nu știa ce era adevărat. Spre seară veni părintele Damian. Era un om uscățiv, cu barba albă și mers încet. Nu intra des în han, dar Maria îi trimitea în fiecare duminică pâine pentru 2 bătrâni care locuiau lângă cimitir. Când îl văzu, înțelese că nu venise întâmplător. Dumnezeu să binecuvânteze casa, spuse el, și pe cei care intră cu gând bun. Părintele se uită la oamenii din odaie. Aș vrea să vorbesc cu tine. Maria îl duse în bucătărie. Anica plecase, iar fetița dormea în brațele lui Ionuț. Preotul se opri când o văzu. Deci este adevărat. Maria închise ușa. Ce este adevărat? Că ai primit un copil. Cine ți-a spus? O veste nu are nevoie de picioare într-un sat. Se târăște singură pe sub uși. E copilul unei rude. Părintele Damian o privi cu tristețe. Maria, eu am îngropat și pruncul tău și pe Radu. Nu mă minți ca pe un străin. Ea își coborî ochii. A fost lăsată pe prag. Preotul își făcu semnul crucii și se apropie. Desfăcu puțin pânza de lângă fruntea fetiței. E botezată? Are cruce. Crucea nu este dovadă. Pe spate sunt 2 litere. Părintele cercetă cruciulița și păli ușor. Le cunoști? Întrebă Maria. Poate însemna multe, dar ție îți amintește de ceva. Damian se așeză pe un scaun. La conac, tânăra doamnă Elena a născut de curând. Maria auzise despre Elena, nepoata bătrânului boier Vasile. Fusese crescută la oraș și adusă pe moșie după ce familia o măritase cu un conte trecut de 60 de ani, stăpând peste pământuri dincolo de râu. Se spunea că bătrânul soț plecase la băi pentru sănătate, iar Elena rămăsese la conac până după naștere. Un băiat sau o fată? Întrebă Maria. La biserică s-a spus că pruncul a murit înainte de botez. Ionu se uită la copilul din brațele lui. Dar aceasta trăiește. De aceea vă spun să vă temeți, răspunse părintele. Dacă cineva a mințit despre moartea copilului, minciuna nu a fost făcută pentru un lucru mărunt. O cunoști pe tânăra doamnă? Am spovedit-o numai odată. Nu pot spune ce mi-a mărturisit. Nici nu-și cer. Își cer să-mi spui dacă și-ar primejdui copilul. O mamă care se teme poate face lucruri pe care ceilalți le numesc nebunie. Dar poate tocmai acea nebunie salvează viața pruncului. Maria îi arătă cuțitul. Damian îl recunoscu. Mâna-i tremură când atinse semnul. Radu îl purta la brâu. Ștefan a spus că fusese luat odată cu celelalte lucruri. Așa trebuia să fie. Părinte, Radu ți-a mărturisit ceva înainte de moarte? Preotul închise ochii. Știi că nu pot răspunde. A murit ca un tâlhar. 5 ani am auzit oamenii scuipând când îi rosteau numele. Dacă știi că a fost nevinovat și taci, ce fel de dreptate este aceasta? Taina spovedaniei nu se rupe nici pentru dreptate omenească. Atunci spune măcar dacă trebuie să deschid grajdul vechi. Damian deschise ochii brusc. Ce grajd? Maria îi arătă cheia. Fața preotului se schimbă. Nu mai era numai teamă, ci recunoaștere. De unde o ai? De la Radu. Nu merge singură. Deci știi ce este acolo. Nu știu ce a rămas. Ce a fost. Părintele se ridică. Maria, unele adevăruri sunt ca fântânile părăsite. Când ridici capacul, nu știi dacă găsești apă sau oase. Eu am trăit 5 ani cu oasele unui om nevinovat în suflet. Nu mă mai sperie întunericul. Damian privi copilul. Du-l pe Ionuț, el trebuie să vadă. De ce el? Preotul își luă căciula. Pentru că Radu a spus că cheia va salva un nevinovat, nu că-ți va răzbuna ție durerea. Nu mai răspunse la alte întrebări. Plecă pe înserat spre biserică cu umerii încovoiați. În noaptea aceea, Ionuț nu merse la grajdul părăsit. O patrulă a moșiei străbătu de 2 ori drumul, iar câinii lătrară până aproape de zori. Maria îl trimise abia a doua zi, după ce căruțele cu lemne porniră spre conac și oamenii lui Ștefan se împrăștiară pe câmpuri. Te duci pe lângă râu, îi spuse ea. Nu ești pe drumul mare. Dacă te întreabă cineva, cauți o iapă rătăcită. Și dacă găsești ceva, nu deschizi acolo dacă poate fi adus. Îl iei și vii înapoi. Dacă nu poate fi adus,
Maria îi puse cuțitul lui Radu în brâu. Atunci te uiți bine și ții minte. Ionuț atinse mânerul. De ce mi-l dai? Pentru că poate deschide o gură pe care cheia nu o poate deschide. Tânărul plecă înainte de amiază, trecu prin livada desfrunzită, coborâ pe malul râului și urma poteca îngustă dintre stuf și pășune. De acolo vedea turnul bisericii și mai departe acoperișurile conacului. Grajdul vechi se afla pe un petic de pământ nelucrat, ascuns după o ridicătură. Fusese cândva o clădire lungă cu ziduri joase de piatră și acoperiș de șindrilă. Acum o parte din acoperiș se prăbușise, iar buruienile crescuseră înăuntru. Ușa din față era legată cu un lanț nou. Ionuț se opri. Cheia ruginită nu se potrivea cu lacătul. Se uită în jur și observă urme proaspete de cizmă în pământ. Cineva venea încă acolo. Ocoli clădirea, în spate, sub vița sălbatică, găsi o ușă mică, aproape îngropată. În broasca ei intră cheia. Pentru o clipă nu reuși să o învârtă. Își șterse palma de cămașă și încercă din nou. Mecanismul trozni, iar ușa se deschise cu un geamăt lung. Înăuntru mirosea a mucegai, pământ și piele veche. Lumina pătrundea prin găurile acoperișului, tăind întunericul în fâșii. Ionuț trecu pe lângă iezle rupte și grămezi de paie putrezite. Pe peretele din fund văzu semnul capului de lup săpat în lemn. Sub el era o scândură mai nouă decât celelalte. O desprinse cu vârful cuțitului. În perete se afla o nișă, iar în ea o ladă îngustă legată cu sfoară ceruită. Ionuț o trase afară și o așeză pe pământ. Nu era grea, încăpea sub braț. Se pregătea să plece când auzi cai. Glasuri de bărbați veneau din fața grajdului. Lacătul e neatins, spuse unul. Arendașul a poruncit să cercetăm și înăuntru, răspunse altul. Ionuț luă lada și se uită împrejur. Ușa din spate scârția prea tare. Nu avea timp să fugă. Se strecură într-o despățitură prăbușită și trase peste el un braț de paie uscate. Lanțul din față zângăni. Bărbații intrară. Unul era Mihalache, omul de încredere a lui Ștefan, recunoscut după glasul gros. Celălalt părea mai tânăr. Ce căutăm aici?" întrebă tânărul. Nu-i treaba ta. Umblă vorba că a dispărut copilul cu coanei Elena. Umblă prea multe vorbe. Și dacă îl găsim?" Mihalache tăcu puțin. Nu-l găsim. Dar dacă... Arendașul a spus că pruncul a murit. Ai priceput? Am priceput. Și dacă vezi vreo urmă, o ștergi. Pașii lor se apropiară de peretele din fund. Ionuț își ținu respirația. Lama cuțitului îi apăsa coapsa, iar colțul lăzii îi intra în coaste. Mihalache lovi cu cizma scândura pusă la loc. A fost mișcată? Pare veche. Arendașul spunea că Radu a ascuns ceva aici înainte să-l prindă. Tâlharul? Tâlhar sau nu, a știut prea multe. Ce a știut? Se auzi o palmă. Îți place să întrebi. Tânărul mormăi. Cei doi mai răscoliră puțin, apoi ieșiră. Lanțul fu pus la loc. Caii se îndepărtară. Ionuț rămase nemișcat până când nu se mai auzi nimic. Când se ridică, genunchii tremurau. Nu se întoarse pe aceeași cale. Coborâ printr-o râpă, trecu râul prin vad, cu apa până la coapse și ajunse la han abia spre seară, ud și plin de noroi. Maria l-aștepta în șură. Când îl văzu, luă lada fără să întrebe și îl trase înăuntru. T-a urmărit cineva? Nu cred. Ce s-a întâmplat? Oamenii lui Ștefan au venit să caute. Au spus că Radu ascunsese ceva. Au spus și că dacă găsesc copilul, trebuie să facă în așa fel încât să nu-l găsească. Maria strânse lada la piept. Ai auzit bine? Da. Îl duse în odaia din spate. Anica tocmai pleca, iar fetița dormea. Maria încuie ușa, trase perdeaua și puse lada pe masă. Sfoara ceruită purta o pecete spartă. Pe ceară se mai vedea o pasăre cu aripile întinse, semnul familiei boierului Vasile. În ladă erau mai multe foi împăturite, 2 scrisori, un mic săculeț cu monede de argint și o cămășuță de copil îngălbenită de vreme. Ionuț luă prima hârtie, dar nu putea citi decât câteva cuvinte. Maria știa mai multă carte, fiindcă tatăl ei fusese paracliser și o învățase să citească din psaltire și din zapisurile negustorilor. Desfăcu documentul și începu încet. Era o mărturie semnată de părintele Damian și de 2 martori morți de mulți ani. Spunea că boierul Vasile se cununase în taină cu mult înainte de căsătoria recunoscută de familie cu o tânără pe nume Ilinca, fiica unui crescător de oi de la munte.
Cununia fusese săvârșită într-o bisericuță de lemn departe de moșie. Familia boierului nu acceptase legătura, iar Ilinca fusese ascunsă după nașterea unui băiat. Maria se opri și ridică ochii. Ionuț stătea lângă masă, cu apa curgând încă din haine. "Continuă," spuse el. A doua foaie era o însemnare de botez. Pruncul primise numele Ion, fiul lui Vasile și al Ilincăi. Pe marginea hârtiei era scris un semn de recunoaștere, o pată în formă de frunză pe umărul stâng. Maria îl privi pe Ionuț. "Dă-ți cămașa jos." "De ce?" "Fă ce-ți spun." Tânărul ezită, apoi își desfăcu cămașa și o trase de pe umăr. Pe pielea lui, chiar sub claviculă, se vedea o pată cafenie, lunguiață, cu 3 colțuri, asemenea unei frunze. Ionuț se uită la ea de parcă nu mai văzuse niciodată. Mulți oameni au semne. Maria luă cămășuța îngălbenită. La gât avea cusute aceleași inițiale ca pe cruciulița fetiței, E și V, numai că literele fuseseră adăugate mai târziu cu alt fir. În tiv dăsi un medalion mic în care era gravată aceeași pasăre ca pe pecete. A doua scrisoare fusese scrisă de Ilinca. Cerneala se ștersese pe alocuri, dar rândurile se puteau desluși. Femeia spunea că, dacă îi se întâmplă ceva, copilul trebuie încredințat lui Radu, grăjdarul tânăr care o ajutase să fugă de oamenii familiei boierești. Mai spunea că băiatul fusese dus la o doică într-un cătun îndepărtat și că pentru a-l păzi, numele lui urma să fie schimbat. Ionuț își trase cămașa la loc. "Nu sunt eu." "Ai 19 ani?" "Așa mi s-a spus." "Ai fost crescut de baba Paraschiva de lângă moară?" "Până a murit." "Ți-a spus vreodată de unde te-a luat?" "De la poarta bisericii." Maria a recitit data. Copilul boierului ar fi avut aceeași vârstă. "Nu sunt eu," repetă Ionuț, dar vocea îi slăbise. Boierul nici nu știe că exist. "Poate știe. M-ar fi lăsat să dorm în iesle? Să carbă legar din grajdul lui? Să primesc palme de la oamenii arendașului? Poate nu știe unde ai fost ascuns. Poate i s-a spus că ai murit." Ionuț luă scrisoarea și o strânse atât de tare încât hârtia trozni. "Și copilul?" Maria desfăcu ultima foaie. Era mai nouă decât celelalte și purta scrisul lui Radu. Îl recunoscu după felul în care literele se înclinau spre dreapta. Dacă aceste hârtii vor fi găsite, să se știe că Ion este întâiul fiu al boierului Vasile și al soției sale Ilinca, cununată înaintea lui Dumnezeu. Fata boierului din a doua căsătorie nu este soră după mamă, dar este soră după tată. Copiii ei sunt sângele lui. Maria simți că odaia se învârte. Fetița din coș era copilul Elenei. Dacă Elena era fiica boierului Vasile din căsătoria recunoscută, atunci pruncul era nepoata lui Ionuț. Tânărul se apropie de coș. Privi fața mică, adormită, fără să o atingă. "Asta înseamnă că e nepoata ta." Ionuț își duse mâna la gură. "Eu n-am avut pe nimeni." "Poate ai avut, numai că alții au hotărât să nu știi. De ce ar ascunde asemenea lucru?" Maria luă scrisoarea lui Radu și o întoarse. Pe spate era o însemnare scurtă. "Ștefan a aflat. Martorii nu mai sunt în siguranță. Dacă mă vor lua, cheia rămâne la Maria. Ea nu știe nimic și tocmai de aceea poate trăi." Maria se așeză. Pentru 5 ani crezuse că Radu nu avusese încredere în ea. Acum înțelegea că tăcerea lui fusese singurul lucru cu care o putuse apăra. "El m-a lăsat în întuneric ca să mă țină vie," șopti. Ionuț se uită la ea. "Ștefan l-a omorât?" "Nu cu mâna lui, dar dacă a ascuns adevărul și a pus mărturii mincinoase, tot el i-a strâns funia." Din curte se auzi un fluierat scurt. Maria stinse opaițul dintr-o suflare. Amândoi rămaseră nemișcați. "Este semnul Anei," spuse Ionuț. "Ce caut aici?" El ieși prin bucătărie și se întoarse curând cu o fată de vreo 17 ani, îmbrăcată într-o catrință închisă la culoare și o cămașă simplă. Basma albă îi alunecase de pe păr, iar obrajii îi erau roșii de la alergat. Ana sluja la conac de 2 ani. Era fiica unui om sărac din satul vecin, plecat cu oile la munte. Avea ochi mari, căprui și o liniște care îl făcea pe Ionuț să-și uite cuvintele ori de câte ori o întâlnea. Acum fata nu părea liniștită. Își strângea palmele la piept și respira greu. "Au aflat," spuse ea. "Cine?" întrebă Maria. "Arendașul. A pus să fie cercetate casele de la marginea satului.
Spune că o slujnică a furat copilul cucoanei Elena și l-a dat unei femei. Ce slujnică? Doica. A dispărut azi noapte. Copilul a murit sau a fost furat? Ana se uită spre coș și ochii îi se umplură de lacrimi. N-a murit. Cucoana Elena a născut o fetiță sănătoasă. Contele nu era la conac. Arendașul a intrat în odaia ei și i-a spus că fetița nu poate rămâne vie. Ionuț făcu un pas înainte. De ce? Nu știu tot. Am auzit numai prin ușă. A spus că dacă boierul Vasile află de copil și se întoarce, va deschide iar vorba despre moștenire. A spus că sunt destule guri care cer pământul și fără un prunc nou. Maria și Ionuț se priviră. Cucoana Elena ce-a făcut? Întrebă Maria. A plâns și l-a rugat să plece. Mai târziu m-a chemat, mi-a dat o scrisoare pentru Doică și mi-a spus să nu mă vadă nimeni. Doica a luat copilul înainte de miezul nopții. Ea l-a lăsat aici? Nu știu. Azi dimineață, în odaia cucoanei, era sânge pe cearșaf și nimeni nu m-a lăsat să intru. Ștefan spune că este bolnavă și nu poate vorbi, dar am auzit-o strigând numele copilului. Maria simți cum i se ridică frigul de-a lungul spatelui. De ce ai venit la noi? Ana îl privi pe Ionuț. Pentru că arendașul a poruncit să fie prins și el. Pe mine? Întrebă tânărul. Mihalache v-a văzut urmele lângă râu. Au găsit ușa din spatele grajdului deschisă. Ștefan a înțeles că cineva a luat lada. Ionuț se întoarse spre masă. Trebuie să plecăm. Unde? Întrebă Maria. Pe drumurile lui Ștefan? Prin satele în care toți primarii îi datorează câte ceva? La oraș, la boier. Bătrânul boier este plecat, nu știm unde. Ana își scoase ceva din sân, o bucată de hârtie împăturită. Cucoana Elena mi-a dat-o înainte să nască. Mi-a spus să o păstrez dacă îi se întâmplă ceva. Maria desfăcu foaia. Era o scrisoare adresată boierului Vasile. Elena îl ruga să se întoarcă pe moșie și îi spunea că Ștefan ascundea acte vechi despre un fiu născut înaintea tatălui ei. Scrisoarea fusese începută, dar nu terminată. Ea știa de Ionuț, spuse Maria. Poate nu mai bănuia, răspunse Ana. De câteva ori l-a privit din fereastră când lucra la grajd. Odată m-a întrebat cine l-a crescut și câți ani are. Ionuț părea că nu mai aude. Se uita la hârtia de botez, de parcă fiecare rând îi lua câte o bucată din viața cunoscută. Ionuț, spuse Ana încet. El ridică ochii. Dacă e adevărat, eu nu mai sunt cel pe care îl știai. Fata se apropie. Eu te știu după cum duci apă bătrânilor fără să-ți ceară, după cum împarți pâinea cu câinii și îți cârpești singur cămașa ca să nu dai bani pe alta. Hârtia nu schimbă asta. Poate mă face fiu de boier. Și sângele de boier îți schimbă mâinile? Sunt aceleași. Ionuț privi palmele crăpate și murdare de pământ. Ana îi le prinse pentru o clipă, apoi le lăsă când Maria se întoarse spre fereastră. Pe drum se auzeau rost de căruță și multe copite. Au venit, spuse ea. Nu avură timp să ascundă toate hârtiile. Maria puse documentele în lada lui Radu și împinse lada sub pat. Scrisoarea Elenei o ascunse în căptușala cojocului. Cuțitul îl băgă sub brâu. Ana luă copilul, dar Maria îl smulse aproape aspru. Nu, dacă te găsesc cu ea, te vor numi hoață și vor scoate mărturisire din tine. Și dumneata? Eu am fost numită nevasta unui tâlhar. Un cuvânt în plus nu mă mai schimbă. Pe unde ies? Întrebă Ionuț. Maria arătă spre ușa din spate. Tu și Ana mergeți prin șură, apoi spre moară. Nu plec. Ai actele. Tu trebuie să ajungi la boier. Actele sunt sub pat. Le iei. Ionuț clătină din cap. Dacă plec, te las singură cu ei. Dacă rămâi, ne prind pe toți. Ana îl apucă de mânecă. Ascult-o. Atunci cineva lovi poarta cu patul unei lănci. Deschideți în numele stăpânirii moșiei. Oamenii din odaia mare amuțiră. Un căruțaș își luă căciula și încercă să iasă prin bucătărie, dar Maria îi porunci să rămână. Nu voia ca fuga lui să pară vinovăție. Ionuț, pleacă, spuse ea. Tânărul se uită la copil, apoi la Ana. Luați lada, mergeți spre moară, eu îi opresc în curte. Cu ce? Privirea lui căzu pe ciocanul greu folosit la îndreptarea potcoavelor, rezemat lângă vatră. Îl ridică. Cu timpul pe care ni-l dă Dumnezeu. Nu fi nebun. Poarta fu lovită din nou. Lemnul crăpă. Ionuț ieși prin ușa grajdului înainte ca Maria să-l poată opri.
Ana se strecură în odaia din spate și trase lada de sub pat. Maria luă fetița în brațe și păși în odaia mare tocmai când porțile se deschiseră sub loviturile oamenilor lui Ștefan. Arendașul intră călare în curte, urmat de 6 străjeri ai moșiei și de primarul satului. Ștefan nu purta cojocul cel bun, ci o haină scurtă de călărie și o sabie la șold. Fața lui era palidă, iar în ochi îi ardea graba. Maria ieși pe prispă. Ce-i cu zarva asta? Ștefan coborâ de pe cal. Ai fost prevenită. Nu mi-ai spus că vii cu jumătate de moșie după tine. Primarul își drese glasul. Maria, s-a făcut plângere că ai ascuns un copil răpit de la conac. Trebuie să cercetăm hanul. Cine a făcut plângerea? Arendașul, spuse primarul fără să o privească. Arendașul este și păgubit, și martor, și judecător? Ștefan urcă treptele. Dăm copilul. Maria îl strânse la piept. Arată-mi porunca boierului. Boierul nu este aici. Atunci arată-mi porunca mamei. Femeia este bolnavă și nu poate hotărâ. Dar tu poți hotărâ dacă pruncul ei trăiește? Ștefan se opri. Câțiva oameni ai hanului ieșiseră în prag. Dincolo de gard se strângeau săteni atrași de zgomot. Nimeni nu vorbea. Copilul a fost luat fără drept, spuse arendașul. Tu l-ai ascuns și ai mințit. Ești vinovată de răpire. L-am găsit pe prag, aproape înghețat. Minți. Atunci întreabă-l pe Ionuț. Ștefan își întoarse capul spre grajd. Unde este băiatul? Maria tăcu. Mihalache intră în han cu 2 străjeri. Se auziră scaune răsturnate, uși zbite și vase sparte. Maria nu se mișcă. Fetița se trezise și începea să scâncească. Ștefan își coborâ glasul. Dăm pruncul și spun că ai fost amăgită de doică. Rămâi liberă. Hanul rămâne deschis. Și copilul? Se întoarce unde este locul. Într-un mormânt fără cruce? Pentru prima oară cumpătul lui Ștefan se rupse. Nu știi ce vorbești. Știu că ai vrut să te însori cu mine ca să pui mâna pe han. Știu că oamenii tăi au căutat lada din grajdul vechi. Știu că Radu a murit fiindcă aflase ceva despre moștenitorul boierului. Ștefan făcu un pas spre ea. Unde sunt actele? Ce acte? Nu mă sili să te zdrobesc, Maria. Ai încercat cu Radu. Vezi că morții se întorc uneori prin lucrurile lăsate în urmă. În ochii arendașului apăru o spaimă atât de limpede încât Maria ști că lovise adevărul. Mihalache ieși din han. Odaia din spate este goală. Fereastra a fost deschisă. Lada nu-i. Ștefan se întoarse brusc. Găsiți-l pe Ionuț. 2 străjeri alergară spre șură. Un altul porni spre livadă. Maria coborâ o treaptă, încercând să atragă atenția asupra ei. De ce te temi atât de un băiat sărac? Nu mă tem de nimeni. Atunci lasă-l să vorbească înaintea boierului. Ștefan o apucă de braț. Dăm copilul. Maria se smuci. Nu-l atinge. Primarul făcu un pas înainte. Arendașule, poate ar fi mai bine să așteptăm părintele și să chemăm 2 bătrâni ai satului. Este totuși un prunc. Ștefan îi aruncă o privire. Tu ai semnat dările lipsa ale oamenilor din vale. Vrei să cercetezi socotelile? Primarul se retrase cu fața cenușie. Maria înțelese atunci de ce Ștefan ținuse satul în frică atâția ani. Nu avea nevoie să lovească pe fiecare om. Era destul să cunoască rușinea, datoria sau greșeala fiecăruia și să le păstreze ca pe niște cuie într-un sac. Străjerii se întoarseră din șură. Nu-i acolo. Căutați la moară, strigă Ștefan. În clipa aceea copilul începu să plângă tare. Maria îl legănă, lipindu-și obrazul de șalul de mătase. Liniște, fetița mea, șoptia, nu te dau. Ștefan, auzi, nu este a ta, nici a ta. Este sânge boieresc. Sângele nu-i dă dreptul nimănui să omoare un copil. Arendașul îi răsuci brațul. Maria scoase un strigăt și aproape scăpă fetița. Unul dintre străjeri o prinse de umeri. Ștefan smulse copilul din brațele ei. Plânsul fetiței se ascuți. Maria se aruncă înainte, dar Mihalache o ținu. Dă-mi-o înapoi! Ștefan coborâ treptele cu pruncul lipit stângaci de piept. Nu știa să țină un copil. Fetița se zbătea în mătase, iar capul îi cădea într-o parte. Sprijină-i ceafa, strigă Maria. O rănești! Pentru o clipă, Ștefan își potrivi brațul aproape cu grijă. Gestul acela o turbură mai mult decât dacă ar fi rămas crud. Nu era un om fără simțire. Era un om care își pusese frica și lăcomia deasupra oricărei urme de milă.
Maria, văduva lui Radu, spuse el tare ca să audă toți, ești învinuită că ai ascuns un prunc luat din casa stăpânilor. Hanul va fi închis până la cercetare, iar tu vei fi dusă la cancelaria moșiei. Oamenii de după gard murmurau. Unii își făceau cruce, alții evitau privirea Mariei. Ea îl văzu pe Toader, căruțașul cu mustață galbenă coborând ochii. Cu o seară înainte râsese la masa ei. Acum se temea să spună că o văzuse găsind copilul după miezul nopții. Fiecare om își avea familia, vitele și bucata lui de pământ. Maria înțelegea tăcerea lor, dar înțelegerea nu o durea mai puțin. Mihalache îi legă încheieturile cu o funie. Maria nu se împotrivi. Se uită numai la copil. Ștefan, ascultă-mă. Orice ai făcut, încă poți să nu duci păcatul până la capăt. Dă fetița părintelui Damian. Las-o la biserică până vine boierul. Boierul este bătrân și bolnav, eu răspund de moșie. Tocmai asta vrei să rămână adevărat. Ștefan se apropie de cal. Un străjer îi ținu scara. Atunci, de după ușa mare a grajdului, se auzi un glas. Pune copilul jos. Toți se întoarseră. Ionuț stătea în mijlocul porții cu picioarele depărtate și cu ciocanul greu al fierăriei ridicat pe umăr. Era murdar de noroi până la genunchi. Părul îi cădea peste frunte, iar cămașa era ruptă la cot. În spatele lui, Ana ținea lada lui Radu strâns la piept. Doi străjeri alergară spre ei. Ionuț coborî ciocanul cu amândouă mâinile și lovi stâlpul porții. Lemnul gros crăpă, iar zăvorul căzu de-a curmezișul intrării, blocând drumul căruței. Încă un pas, spuse el, și nimeni nu scoate copilul din curtea asta. Ștefan îl privi ca pe un animal pe care îl crezuse legat și îl găsea deodată liber. Aruncă ciocanul, băiete. Nu. Ești slugă pe moșia boierului. Ionuț își îndreptă spatele. Poate că nu sunt. În curte se lăsă o tăcere grea, până și fetița își opri plânsul pentru o clipă. Ana așeză lada pe o buturugă și scoase deasupra hârtia de botez cu pecetea veche atârnând de margine. Fața lui Ștefan se albi. Luați actele, strigă el. Străjerii porniră. Ionuț ridică ciocanul deasupra capului, iar glasul lui răsună între han, șură și zidurile grajdului. Cine se apropie de copil sau de lada asta va trebui să treacă peste mine și înainte să mă lovească să audă tot satul adevărul. Eu sunt Ion, întâiul fiu al boierului Vasile, iar pruncul din brațele arendașului este nepoata mea. Pentru câteva clipe nimeni nu îndrăzni să se miște. Ionuț ținea ciocanul deasupra umărului. Ana apăsa lada lui Radu la piept, iar Ștefan rămăsese lângă cal cu fetița în brațe și cu ochii ațintiți asupra foii vechi de botez. Sătenii strânși după gard nu înțelegeau încă toate cuvintele, dar simțeau că în fața lor se ridicase ceva mai puternic decât o ceartă pentru un copil. Era o minciună veche, crescută în tăcere, care începuse să crape chiar în curtea hanului. Luați lada, porunci Ștefan. Mihalache făcu primul pas. Ionuț coborî ciocanul și lovi din nou stâlpul porții, nu ca să rănească pe cineva, ci ca să-i oprească. Lemnul se despică, iar așchiile săriră pe pământ. Nu vreau sânge, spuse el cu glasul răgușit, dar nici nu vă las să luați singura dovadă că n-am venit pe lume ca un câine fără stăpân. Dovada, izbucni Ștefan. O hârtie mucegăită găsită într-un grajd, orice om poate scrie numele boierului pe o foaie. Pecetea familiei nu poate fi făcută de orice om, răspunse Ana. Ștefan își întoarse privirea spre ea. Tu trebuia să fii la conac. Ana păli, dar nu se dădu înapoi. Trebuia să fiu lângă stăpâna mea, numai că dumneata ai încuiat-o în odaie și ai spus tuturor că nu are voie să vorbească. Cucoana Elena este bolnavă. Este mamă, spuse Maria, iar copilul ei plânge în brațele tale. Fetița a început din nou să scâncească. Ștefan încercă să o legene, însă mișcarea lui era rigidă. Maria văzu că îl tulbura plânsul. Poate îi amintea de ceva, poate nu mai se temea că acel sunet va întoarce oamenii împotriva lui. Oricare ar fi fost pricina, pentru prima dată puterea lui nu mai părea deplină. Din spatele mulțimii se auzi glasul părintelui Damian. Lăsați drumul liber! Oamenii se despărțiră. Preotul intră în curte, sprijinindu-se într-un toiag, urmat de dascăl și de doi bătrâni ai satului. Venise fără grabă, dar fața lui era hotărâtă. Ce se întâmplă aici?" întrebă el. O femeie a răpit un copil de la conac, răspunse Ștefan, iar sluga ei amenință străjerii moșiei.
Copilul a fost găsit pe prag, spuse Maria. Iar lada conține acte despre nașterea mea, adăugă Ionuț, acte ascunse de Radu înainte să fie osândit pe nedrept. Părintele Damian se uită la hârtia din mâna Anei, nu o atinse, își ridică ochii spre Ștefan. Nici pruncul, nici actele nu vor părăsi această curte până când nu sunt văzute de oameni fără interes în această pricină. Eu răspund de moșie, spuse Ștefan. Răspuns de hambare, de dijme și de oamenii puși la muncă. Nu răspuns de sufletele botezate și nici de sângele unei familii. Părinte, nu te amesteca în socotelile boierului. Când un copil este smuls din brațele unei femei și dus fără știrea mamei, nu mai este numai socoteală. Primarul își mută greutatea de pe un picior pe altul. Se vedea că ar fi vrut să dispară. Părintele Damian se întoarse spre el. Dumitru, ești primarul satului. Spune înaintea oamenilor dacă ai văzut poruncă scrisă de la boierul Vasile sau de la cucoana Elena. Primarul își umez buzele. N-am văzut. Ai văzut plângerea împotriva Mariei? Arendașul mi-a spus. Nu ce ți-a spus, ce ai văzut. Nimic scris. Mulțimea murmură. Ștefan îl străpunse cu privirea. Ai grijă ce spui. Primarul își ridică pentru prima dată capul. De 20 de ani am grijă ce spun. Poate tocmai de aceea n-am mai dormit liniștit de mult. Cuvintele lui fură rostite încet, dar căzură greu. Câțiva oameni îndrăzniră să se apropie de poartă. Toader căruțașul ieși din odaia hanului și se așeză lângă Maria. După el veni un morar bătrân, apoi femeia care aducea ouă la han. Niciunul nu avea armă. Tocmai lipsa armelor îi făcea mai primejdioși pentru Ștefan. Nu veniseră să se bată, ci să vadă și să țină minte. Părintele întinse brațele. Ionuț, lasă ciocanul jos. Dacă îl las, vor lua lada. N-o vor lua. O voi pecetlui eu și va fi păstrată în biserică până la cercetare. Dacă cineva va încerca să o deschidă, va trebui să răspundă înaintea satului și a lui Dumnezeu. Ionuț ezită. Maria îl privi. Lasă-l, băiete. Dacă lovești un om, adevărul tău va fi acoperit de sânge. Tânărul coborî ciocanul, dar nu lăsă din mâini. Ana duse lada părintelui. Damian puse palma pe capac și făcu semnul crucii. Copilul rămâne cu Maria, spuse el. Nu, răspunse Ștefan. Mama copilului trebuie să hotărască. Elena nu este în stare. Atunci va fi întrebată înaintea mea, a primarului și a 2 femei bătrâne din sat. Dacă nu poate vorbi, pruncul va rămâne acolo unde a fost lăsat până la venirea boierului. Boierul este la oraș și poate să nu se întoarcă săptămâni întregi. Va fi chemat. Ștefan își strânse buzele. Se uita când la preot, când la sătenii care se apropiau. Dacă ar fi poruncit străjerilor să lovească, poate că oamenii s-ar fi risipit. Dar a doua zi, vestea ar fi ajuns în toate satele moșiei, iar boierul ar fi aflat că arendașul său ridicase mâna asupra preotului pentru a lua un prunc. Chiar și Ștefan știa că unele fapte nu puteau fi ascunse în registre. Îi întinse copilul Mariei. Până mâine, spuse el. Dimineață, toți cei amestecați în această poveste vor veni la cancelaria conacului. Dacă lipsește cineva, îl socotesc fugar și vinovat. Maria luă fetița, trupul mic tremura sub mătase, și cucoana Elena va fi acolo. Ștefan nu răspunse. Va fi acolo, repetă părintele Damian, dacă starea ei îngăduie. Dumnezeu îi va da glas, spuse Maria. Tu să te rogi să nu spună prea mult. Arendașul urcă în șa. Înainte să întoarcă armăsarul, se aplecă spre Maria. Ai ales să tragi tot satul în prăpastia ta. Nu eu am săpat-o. Ștefan ieși din curte. Străjerii îl urmară, dar 2 dintre ei rămaseră la poartă, cu porunca să nu lase pe nimeni să părăsească hanul. După plecarea lor, oamenii nu se risipiră imediat. Se apropiară de Maria, privind copilul și șalul de mătase. Unii întrebau în șoaptă dacă Ionuț era cu adevărat fiu de boier. Alții își făceau cruce, ca în fața unui semn pe care nu-l înțelegeau. Maria nu le răspunse. Îl duse pe prunc în odaia din spate, iar Anica veni să-l alăpteze. Ionuț stătea lângă fereastră și privea spre conac. Nu mai ținea ciocanul, însă pumnii îi rămăseseră încleștați. Ai spus tot satului că ești fiul boierului, zise Maria. Era singurul lucru care l-a oprit. Acum trebuie să dovedești. Dacă actele sunt adevărate, știi că sunt.
Știu numai că am o pată pe umăr și aceeași vârstă cu un copil ascuns. Nu știu cine m-a ținut în brațe când eram mic. Nu știu de ce mama mea m-a lăsat. Nu știu dacă boierul m-a căutat vreodată. Astea sunt întrebări pentru cei care au trăit atunci. Cei mai mulți sunt morți. Părintele Damian intră după ce dusese Lada la biserică împreună cu dascălul și 2 martori. Închise ușa în urma lui. Nu toți sunt morți, spuse el. Maria se întoarse. Cine mai trăiește? Preotul privi spre Anica care alăpta copilul. Femeia înțelese și ieși în bucătărie luând fetița cu ea. Radu a fost unul dintre cei care au ascuns actele, spuse Damian. Nu pot rosti ceea ce mi-a mărturisit la spovedanie, dar pot spune ce am văzut cu ochii mei. În tinerețe, boierul Vasile s-a cununat în taină cu Ilinca. Eu eram pe atunci un preot abia hirotonit și l-am însoțit pe bătrânul părinte care a săvârșit cununia. Familia boierului s-a împotrivit. Ilinca era fiică de cioban și nu avea avere. După nașterea copilului, oamenii casei au ascuns-o într-o gospodărie de munte. Vasile a fost silit să creadă că băiatul murise. Ionuț își strânse brațele în jurul trupului. Mama mea? Ilinca a trăit câțiva ani. A încercat să se întoarcă după tine. Pe drum s-a îmbolnăvit și a murit la o mănăstire. Știa unde eram? Nu cu siguranță. Numai Radu și o femeie numită Zanfira cunoșteau casa Doicii. Baba Paraschiva? Da, Paraschiva te-a crescut după ce prima Doica a murit. Radu te vizita uneori fără să-ți spună cine este. Ionuț se așeză pe marginea patului. Îmi amintesc de un om care venea iarna, îmi aducea mere și mi-ascuțea cuțitașele de lemn. Paraschiva îmi spunea să-i zic unchiule. Maria își duse mâna la gură. Radu. Probabil, spuse preotul. Când ai împlinit 14 ani și Paraschiva a murit, el te-a adus la Han, spunând Mariei că ești un orfan găsit la biserică. Maria simți o durere amestecată cu duioșie. Își amintea ziua în care Radu venise cu un băiat slab, flămând, care nu ridica ochii de la pământ. Îi spusese că n-ar trebui să lase un copil să doarmă pe drum. Maria îi dăduse o cămașă, un blit cu mămăligă și un culcuș în grajd. Nu știuse că prin acel gest Radu îi încredințase taina pentru care avea să moară. De ce n-a spus nimic? Întrebă ea. Pentru că cineva începuse să caute actele. După ce Ștefan a ajuns arendaș, a găsit în socotelile vechi plăți făcute pentru întreținerea unui copil. A înțeles că moștenirea boierului putea fi răsturnată dacă băiatul era găsit. Ștefan era numai un slujbaș atunci, spuse Ionuț. De ce ar fi păsat cine moștenește? Părintele se uită spre geam. Fiindcă își clădise puterea pe lipsa unui moștenitor apropiat. Boierul era mai mult la oraș, fiica lui era căsătorită departe, iar Ștefan administra tot. Dacă apărea un fiu, fiecare zapis, fiecare vânzare și fiecare datorie putea fi cercetată. Și mai era ceva. Maria știa ce va spune înainte să audă. Hanul. Hanul, pășunea de lângă râu, moara și multe loturi luate de la oameni pentru datorii trecuseră prin mâna lui. Nu toate socotelile erau curate. Ionuț se ridică. Cine este Zanfira? Femeia care a fost la nașterea ta. Satul crede că a murit în incendiul de la casa ei în aceeași iarnă în care Radu a fost prins. Și n-a murit. A fugit. Radu a ascuns-o la o mănăstire de maici. Mai târziu a plecat spre un schid din munți. Nu știu dacă trăiește. Maria îl privi aspru. De ce n-ai spus toate acestea după moartea lui Radu? Damian își coborî capul. M-am temut. Tu? Și preoții sunt oameni. Ștefan mi-a arătat atunci o hârtie prin care biserica pierdea pământul dat de bunicul boierului dacă eu tulburam judecata. Mi-a spus că bătrânii pe care îi hrăneam vor fi izgoniți, că parohia va rămâne fără lemne și că satul va fi pus să plătească. Mi-am spus că nu pot salva un om dacă pierd 100. Așa își îmbracă lașitatea haine de înțelepciune. Maria îl privi îndelung. Radu a murit. Știu. Iar tu ai slujit la înmormântarea lui și ai spus că Dumnezeu cunoaște adevărul. Fiindcă eu n-am avut curajul să-l spun. Ionuț se apropie de preot. Mâine îl vei spune? Damian ridică ochii. Tot ce pot mărturisi fără să calc taina spovedaniei, voi spune. Și dată-mi iau biserica, voi sluji sub un copac. În bucătărie, fetița a început să plângă. Maria se duse și o luă de la Anica. Când reveni, Ana stătea în prag. Ascultase ultimele cuvinte.
Trebuie trimis cineva după boier, spuse ea. Ștefan nu o va lăsa pe cucoana Elena să vorbească mâine. Drumurile sunt păzite, răspunse Ionuț. Toader, căruțașul care se afla în odaia mare, bătu încet în ușă și intră. Eu plec înainte de zori. Maria îl privi cu neîncredere. Străjerii te cunosc. Tocmai de aceea nu mă pot cerceta prea mult. Duc saci cu lână spre târg. Am zapis de trecere semnat de Ștefan acum 3 zile. De ce ai face asta? Toader își scoase căciula. Când mi-a murit nevasta pe drum, tu ai ținut hanul deschis pentru mine 3 zile și n-ai cerut plată. Mi-ai hrănit copiii și mi-ai dat calul tău să ajung la preot. Azi, când te-au legat, eu am stat cu ochii în pământ. Nu vreau să rămân omul acela. Maria luă scrisoarea neterminată a Elenei din căptușala cojocului. Aceasta trebuie să ajungă la boier. Unde îl găsesc? Părintele Damian îi spuse numele casei din oraș unde boierul locuia în timpul iernii. Scrise pe o foaie câteva rânduri, puse pecetea bisericii și o împături împreună cu scrisoarea Elenei. Dacă nu-l găsești, o dai duhovnicului său. Toader ascunse hârtiile în căptușala șeii. Voi merge. În acea noapte, nimeni nu dormi cu adevărat. Străjerii de la poartă se încălzeau lângă un foc mic, fără să știe că Toader avea să plece prin spatele șurii înainte de zori, călare pe un cal fără clopoței. Maria stătu lângă coșul copilului, iar Ana și Ionuț șezură la masa din bucătărie. Ana cârpea ruptura de la cotul cămășii lui. Ionuț o privea lucrând. Dacă toate acestea sunt adevărate, spuse el, nu știu ce va fi cu noi. Ana trase firul prin pânză. Mâine tot tu vei fi. Poate boierul mă va recunoaște, poate îmi va da pământ, poate oamenii care ieri îmi porunceau să curăț grajdul își vor scoate căciula în fața mea. Și asta te sperie? Mă sperie că mi-ar putea plăcea. Ana ridică ochii. Atunci să-ți amintești cum te durea spatele când Mihalache te punea să cari saci singur. Să-ți amintești de copiii care vin desculți la han iarna. Pământul nu face omul rău, uitarea îl face. Ionuț îi atinse degetele. Dacă mă socotesc fiu de boier, nu te vor lăsa să fii lângă mine. Ana își retrase încet mâna. Acum 2 zile nu știai cine ești și tot nu îndrăzneai să-mi spui nimic. Fiindcă eram slugă, iar eu slujnică. Eram egali în sărăcie și tot te temeai. Ionuț zâmbi pentru prima dată după dăsirea documentelor. Nu mă temeam de tine. Nu, te temeai de un răspuns. Și acum? Ana înnodă firul. Acum răspunsul meu este același. Nu mă interesează ce nume va fi scris lângă al tău, dar mă interesează ce om vei fi când ceilalți se vor pleca. În odaia din spate, Maria auzea fiecare cuvânt. Își lipi buzele de fruntea copilului și se gândi la fiul pe care îl pierduse. Dacă ar fi trăit, ar fi fost aproape de vârsta lui Ionuț. Poate Radu l-adusese pe băiat la han și pentru ea, nu numai pentru taină. Poate sperase că 2 singurătăți se vor recunoaște una pe alta. Dimineața la cancelaria conacului se adunară mai mulți oameni decât încăpea încăperea. Era o casă lungă, lipită de zidul gospodăriei boierești, cu o masă grea, 2 dulapuri de zapisuri și o icoană în colț. Ștefan stătea în capul mesei cu Mihalache în dreapta lui. Primarul, părintele Damian și cei 2 bătrâni ai satului fură așezați pe o laviță. Maria intră cu fetița în brațe, urmată de Ionuț și Ana. Lada fusese adusă de la biserică, încă pecetruită. Unde este cucoana Elena?" întrebă Maria. Nu poate veni," răspunse Ștefan. Atunci nu există cercetare. Nu tu hotărăști. Părintele Damian se ridică. Am cerut ca mama copilului să fie ascultată. Doctorul conacului spune că nu se poate ridica din pat. N-avem doctor la conac, spuse Ana, numai bătrâna care îngrijește bolnavii. Ștefan o ignoră. Vom cerceta actele, apoi vom hotărî ce se întâmplă cu pruncul. Cine va cerceta?" întrebă Ionuț. Tu? Eu cunosc scrisul și pecețile moșiei. Tocmai de aceea nu trebuie să le atingi singur. Ștefan făcu semn. Mihalache rupse pecetea bisericii și deschise lada. Părintele protestă, dar 2 străjeri se așezară în fața lui. Arendașul scoase hârtiile una câte una, le cercetă și zâmbi rece. Făcături. Pecetea? Întrebă Maria. Furată. Scrisul lui Radu? Un tâlhar știa să mintă și cu mâna. Mărturia părintelui Damian? Ștefan ridică o foaie.
Semnătura unui preot tânăr care recunoaște acum că a păstrat tăcerea ani de zile. Ce valoare are? Damian se ridică. Valoarea unui păcat mărturisit. Pentru biserică poate, nu pentru moșie. Ionuț se apropie de masă. Arată însemnarea despre pata de pe umăr. Ștefan o scoase, o citi și ridică din numeri. O pată poate avea oricine. Iar vârsta? Și vârsta. Faptul că am fost crescut de Paraschiva, o bătrână moartă nu poate vorbi. Radu m-a adus la Han, alt mort. Ștefan așeză hârtiile la o parte. Toată această poveste este clădită pe morți, fiindcă morții nu pot spune că mințiți. Un om viu poate, se auzi un glas de femeie din prag. Toți se întoarseră. Cucoana Elena stătea sprijinită de ușă, palidă ca pânza. Purta o rochie închisă la culoare, acoperită cu un șal gros, iar părul îi era prins în grabă. Lângă ea se afla o femeie bătrână care încerca să o țină de braț. Ștefan se ridică brusc. Trebuia să rămâneți în pat. Trebuia să rămân mamă, răspunse Elena. Intră încet și se așeză pe scaunul oferit de primar. Privirea îi căzu asupra copilului din brațele Mariei. Buzele îi tremurară. Dă-mi voie, șoptia. Maria se apropie. Elena întinse mâinile, dar nu avea putere să ridice fetița. Maria se așeză lângă ea și îi puse copilul în brațe, sprijinindu-l. Tânăra mamă își lipi obrazul de fruntea pruncului și începu să plângă fără sunet. Cum se numește?" întrebă părintele. Ileana, după mama mea. Crucea de argint purta literele E și V. Elena, fiica lui Vasile. Nu erau inițialele copilului, ci semnul mamei și al familiei din care venea. Dumneavoastră ați trimis copilul la Han?" întrebă primarul. Elena ridică privirea. Da. Ștefan lovi masa cu palma. Nu știe ce spune. Febra. Nu am febră, spuse ea. Sunt slăbită fiindcă m-ai ținut fără hrană și ai îndepărtat slujnicele care mă ajutau. Murmurul din încăpere crescu. De ce ați ales Hanul Mariei?" întrebă părintele Damian. Mama mea mi-a spus cândva că dacă vreodată mă voi teme pentru viața mea, să caut o femeie care nu s-a plecat nici după ce i-a ucis bărbatul. Știam povestea lui Radu, știam că fusese nevinovat. Maria își strânse degetele pe marginea scaunului. De unde știați? Am găsit în lada mamei mele o scrisoare veche. Spunea că Radu ajutase la păstrarea actelor despre primul copil al tatălui meu. Cu puțin înainte să nasc, am început să întreb. Ștefan a aflat. Și cuțitul? Întrebă Maria. Elena se uită la arendaș. Era într-o cutie încuiată din odaia lui. Îl păstra împreună cu zapisurile luate de la Radu după arestare. Doica mea, Ileana, a intrat acolo cu cheia pe care o foloseau slujitorii. I-am spus să ia cuțitul și să-l lase lângă copil. Știam că Maria îl va recunoaște și va înțelege că pruncul este legat de moartea soțului ei. Unde este Doica?" întrebă Ștefan. Elena se cutremura. Nu știu. A fugit cu lucruri din conac. A fugit de tine. Ștefan se întoarse spre cei prezenți. O femeie slăbită după naștere și o slujnică speriată nu pot răsturna ordinea unei moșii. Copilul trebuie dus înapoi la conac. Actele vor fi păstrate până la venirea boierului. De tine?" întrebă Ionuț. De cancelarie. Cancelaria ești tu. Ștefan îi făcu semn lui Mihalache. Ia copilul. Maria se ridică, dar Elena strânse fetița la piept. Să nu îndrăznești. Mihalache se opri, nu de teamă față de Maria, ci fiindcă femeia din fața lui era nepoata recunoscută a boierului și soția unui conte. Chiar slăbită, purta o putere pe care el nu îndrăznea să o atingă fără poruncă scrisă. Până vine tatăl meu, spuse Elena, copilul rămâne cu Maria. Eu mă întorc în odaia mea numai dacă Ana rămâne lângă mine și dacă părintele Damian poate intra oricând. Ștefan zâmbi rece. Tatăl dumneavoastră nu știe nimic. Va afla. Cine îi va spune? Nimeni nu răspunse. Toader era deja departe, însă nici Maria, nici preotul nu voiau să-l dea de gol. Ștefan înțelese din tăcerea lor că cineva plecase. Fața îi se întunecă. Închideți porțile conacului. Nimeni nu pleacă. Porunca lui veni prea târziu. În următoarele zile, satul trăi sub o liniște apăsătoare. Maria se întoarse la Han cu fetița, dar doi oameni ai moșiei păzeau poarta.
Ionuț nu mai avea voie să meargă la grajdurile conacului. Ana rămase cu Elena și trimitea vești prin Anica, care venea să alăpteze copilul. La Han, viața trebuia să continue. Maria frământa pâine, punea fân cailor și socotea banii călătorilor, în timp ce în odaia din spate dormea un prunc pentru care puteau veni oricând străjerii. Oamenii intrau mai rar, temându-se să fie văzuți. Totuși, în fiecare dimineață găsea câte ceva pe prag. Un ulcior cu lapte, o legătură de scutece, o pâine caldă, un săculeț cu făină. Nimeni nu spunea cine le aducea. Ionuț repară zăvorul porții și dormea noaptea în odaia mare cu ciocanul lângă laviță. Nu mai vorbea despre moștenire, vorbea despre Ana. Dacă boierul mă recunoaște, aș vrea să-i cer mâna, îi spuse într-o seară Mariei. A cui? A boierului? Ionuț zâmbi. A Anei. Mâna ei trebuie să o cer de la ea. Tatăl ei este plecat cu oile, iar ea nu este vacă de târg. Știu, dar nu vreau să o trag într-o viață pe care nu o cunoaștem. Maria ridică fetița din copaie și o înfășură. Viața nu se cunoaște înainte, se vede omul cu care o duci. Radu ți-a spus despre tainele lui după nuntă? Maria tăcu. Nu. Și ani de zile l-am urât pentru tăcere. Acum înțeleg de ce a făcut-o, dar înțelegerea nu șterge durerea. Dacă o iubești pe Ana, nu hotărâ singur ce adevăr poate purta. În a patra dimineață, un copil de la moară veni în fugă și spuse că fusese găsită o femeie aproape înghețată lângă cimitir. Părintele Damian o adusese în casa parohială. Maria lăsă Hanul în grija lui Ionuț și porni cu fetița spre biserică. Femeia era doica Ileana, avea fața zgâriată de crengi, picioarele umflate și o tăietură la tâmplă. Când văzu copilul, izbucni în plâns și își lipi buzele de mâna lui mică. Credeam că au luat-o. A ajuns la mine, spuse Maria. Cum ai scăpat? Am dus-o pe cărarea râului. Cucoana mi-a dat șalul, crucea și cuțitul. Am lăsat-o pe prag, apoi am vrut să mă întorc la conac. Oamenii lui Ștefan mă așteptau la pod. Am fugit în pădure. M-au prins a doua zi. Unde te-au ținut? Într-un bej de la casa arendașului. Mihalache voia să spun unde sunt actele. N-am știut nimic. Azi noapte, băiatul care păzea a dormit și am ieșit printr-o deschizătură. Părintele Damian îi dădu apă. Poți mărturisi înaintea boierului? Dacă mai trăiesc până vine. Vei trăi, spuse Maria. Ileana o privi. Mai este ceva. În noaptea când Radu a fost prins, eu eram slujnică tânără la conac. L-am văzut intrând în șură cu un bărbat rănit. Era Neagu, vechiul scriitor al boierului. El ținea actele despre băiat. Ștefan și Mihalache i-au urmărit. Ce s-a întâmplat? Întrebă Maria. Radu a încercat să-l scoată pe Neagu pe la grajdul vechi. Ștefan le-a tăiat drumul. S-au luptat. Radu a fost rănit la mână, iar cuțitul lui s-a umplut de sângele lui când a încercat să-și taie legătura. Neagu a fost lovit și dus de acolo. Dimineața s-a spus că murise într-un șanț căzut de pe cal. Maria simți că îi se înmoaie picioarele. Și jaful? Ștefan a poruncit să fie scoase dintr-o căruță 2 lăzi cu bani ai moșiei. Le-a ascuns, apoi a spus că Radu și Neagu le furaseră. Cuțitul lui Radu a fost găsit lângă roata căruței plin de sânge. Toți au crezut că rănise un paznic, dar sângele era al lui. Eu i-am legat mâna în șură înainte să-l ia. De ce n-ai vorbit? Ileana a început să tremure. Aveam un frate mic. Ștefan mi-a spus că îl va trimite la oaste, ori îl va acuza de furt. Am tăcut. Mai târziu fratele meu a murit, oricum, de frig, pe drum. Tăcerea mea n-a salvat pe nimeni. Maria se așeză lângă ea. Mărturia ta nu-l aduce pe Radu înapoi. Știu, dar îi poate întoarce numele. Ileana și-a acoperit fața. Pentru asta am fugit din Beci. În aceeași după-amiază, Ștefan veni la casa parohială. Aflase că Ileana fusese găsită. Nu intră cu străjerii, ci singur. Maria îl aștepta în tindă. Dă-mi femeia, spuse el. Nu este vite din grajdul tău. A furat din conac. A salvat un copil. Maria, încă mai pot opri totul. Nu mai poți. Ștefan își scoase căciula. Părea obosit. Pentru prima dată, hainele lui bune nu-l făceau să pară puternic, ci numai un om care nu dormise de multe nopți. Boierul nu va veni. De unde știi? Este bătrân. Drumul este lung. Te rogi să moară înainte să ajungă. Mă rog să nu se întoarcă să distrugă ceea ce am ținut în picioare. Maria râse amar. Ai ținut în picioare moșia luând pământul oamenilor și omorând un bărbatul? Nu l-am omorât. L-ai trimis la spânzurătoare cu mărturii mincinoase.
Ștefan își feri privirea. Radu putea trăi. Cum? Dacă îmi dădea actele și spunea unde este băiatul. Maria rămase nemișcată. I-ai oferit viața în schimbul lui Ionuț. I-am oferit să plece cu tine departe. Aveam bani pregătiți. Putea să dispară. Și el a refuzat. M-a scuipat. Ștefan ridică glasul, apoi se stăpâni. M-a privit ca pe un om mai jos decât el. Radu, un grăjdar, un bărbat care abia știa să-și scrie numele. Eu munceam de copil în cancelarie. Eu învățasem socotelile, eu făceam drumurile, eu strângeam dările, eu țineam boierul la adăpost de hoți și de datornici. Dar pentru toți eram fiul unui văcar. El credea că poate răsturna totul pentru un copil ascuns. Nu pentru un copil, pentru omul care avea dreptul să-și cunoască numele. Dreptul? Ștefan își strânse pumnii. Dreptul îl are cel care poate păstra pământul. Dacă boierul recunoștea un fiu crescut printre săraci, toți cei din jurul lui l-ar fi sfâșiat pentru avere. Moșia s-ar fi împărțit, negustorii ar fi luat-o bucată cu bucată. Eu am păstrat-o întreagă. Pentru tine. Da, și pentru mine, strigă el, fiindcă eu am trăit 40 de ani privind cum alții se nasc cu cheile în palmă, iar eu trebuie să mă târăsc pentru fiecare ușă deschisă. Am vrut un loc pe care nimeni să nu mi-l mai poată lua. Și pentru locul acela ai luat vieți. Ștefan se apropie. Te-am vrut lângă mine. M-ai vrut sub mâna ta. Te-am iubit înainte să-l cunoști pe Radu. Nu, ai iubit faptul că nu m-am temut de tine. Ai vrut să mă faci să mă tem. El o privi cu o durere atât de adevărată, încât pentru o clipă Maria a văzut băiatul sărac care o așteptase cândva lângă fântână. Dar în spatele acelui băiat se aflau Radu, Neagu, Ilinca, copilul ascuns și atâtea familii rămase fără pământ. Pleacă, spuse ea. Când vine boierul, dacă vine, vei pierde hanul. Ionuț va fi dus la oraș și schimbat de oamenii de acolo. Ana va fi alungată. Copilul se va întoarce la familia lui. Tu vei rămâne iar singură. Maria își ridică bărbia. Singurătatea nu este cea mai rea soartă. Mai rău este să trăiești lângă un om și să-ți fie rușine de tine în fiecare dimineață. Ștefan își puse căciula. Atunci să nu spui că nu te-am avertizat. Tu nu avertizezi, ameninți. El ieși. Din odaia alăturată, Ana a apărut palidă. Auzise tot. În mâini ținea vasul cu apă pentru Ileana. A recunoscut, șoptia. În fața noastră două. Voi spune. Maria o privi. Știi ce înseamnă? Da, înseamnă că nu mă mai întorc niciodată în slujba lui. Boierul Vasile sosi în dimineața următoare, înainte ca Ștefan să apuce să facă altceva. Clopotele bisericii bătură lung, nu ca la sărbătoare, ci ca la venirea stăpânului moșiei. O trăsură neagră intră pe drumul mare, însoțită de 4 călăreți și de un slujbaș al județului. Toader venea în urma lor cu calul acoperit de spumă. Bătrânul boier coborâ greu. Era înalt, foarte slab, cu părul alb și ochii adânciți. Se sprijinea într-un baston, dar privirea îi rămăsese limpede. Când o văzu pe Elena în pridvorul conacului cu fetița în brațe, chipul îi se frânse. Tată, spuse ea. El urcă treptele fără să mai aștepte ajutor. Cercetarea a avut loc în cancelarie în aceeași zi. De data aceasta, Ștefan nu mai stătea în capul mesei. Boierul Vasile se așezase acolo, iar lângă el se afla slujbașul venit din oraș, trimis să scrie mărturiile și să pună peceți pe acte. Fură chemați Maria, Ionuț, Ana, părintele Damian, Ileana, primarul, Mihalache și 2 dintre vechii paznici ai moșiei. Afară, curtea era plină de săteni. Boierul luă mai întâi hârtia de botez, o ținu mult în mâini. Recunosc pecetea tatălui meu, spuse el, și scrisul părintelui care m-a cununat cu Ilinca. Își ridică ochii spre Ionuț. Tânărul stătea drept, dar mâinile îi tremurau. Arată-mi umărul. Ionuț își desfăcu cămașa. Boierul se ridică, veni aproape și atinse pata în formă de frunză. Când te-ai născut, am ținut degetul aici, spuse bătrânul. Erai atât de mic încât mi-era teamă să nu te rup. Ilinca râdea de mine. Glasul îi se stinse, își apăsă palma pe gură. Mi-au spus că ai murit. Ionuț îl privi fără să știe ce să facă. Iar mie mi s-a spus că n-am avut niciodată tată. Boierul închise ochii. Nu-ți cer să mă numești altfel decât poți. De ce n-ai cercetat?
Am cercetat ani întregi, dar familia mea mi-a arătat mormântul unui copil fără nume și scrisori mincinoase. Când am început să mă îndoiesc din nou, cei care știau adevărul dispăruseră. Apoi am fost slab. M-am lăsat prins de avere, de rang, de rușinea familiei. Slăbiciunea mea ți-a luat viața care trebuia să fie a ta. Ionuț își încleștă maxilarul. Viața mea a fost grea, dar a fost a mea. Nu vreau să o numiți pierdută. Boierul în cuvință. Ai dreptate. Apoi fură citite scrisorile Ilincăi și însemnarea lui Radu. Părintele Damian mărturisi despre cununia tainică și despre copilul botezat Ion. Ana povesti ce auzise la ușa Elenei și discuția dintre Maria și Ștefan de la casa parohială. Ileana descrise noaptea în care Radu fusese rănit și felul în care jaful fusese înscenat. Maria așeză cuțitul pe masă. Acesta a fost arătat la judecată ca dovadă că Radu atacase paznicii, spuse ea. Dar mânerul poartă sângele intrat sub plăselele de corn, iar Ileana l-a văzut rănit în palmă înainte să fie prins. Pe lamă se află încă o urmă adâncă, făcută când și-a tăiat legătura de fier. Bătrânul fierar al moșiei fusese adus și el. Cercetă lama, apoi în cuvință. Am ascuțit cuțitul înainte de acea iarnă. Urma aceasta nu era atunci. Este de la fier, nu de la os. Iar Radu avea o tăietură adâncă între degete când au dus prin sat. Am văzut-o. De ce n-ai spus la judecată? Întrebă slujbașul. Fierarul se uită la Mihalache. Fiindcă omul acesta mi-a spus că băiatul meu va fi acuzat că a furat fier din atelier. Am tăcut. Unul câte unul, oamenii începură să vorbească. Un paznic recunoscu faptul că lăzile cu bani fusese răscoase din hambar înainte de pretinsul jaf. Primarul mărturisi că semnase dări mai mari decât cele strânse cu adevărat, fiindcă Ștefan îl amenințase. Doi țărani aduseră zapisuri prin care își pierduseră pământul pentru datorii deja plătite. Ștefan asculta în tăcere. Nu mai încerca să-i oprească. Numai când Mihalache fu întrebat despre moartea lui Neagu, chipul lui se schimbă. Eu am urmat poruncile, spuse Mihalache. Arendașul mi-a spus că Neagu este hoț și că trebuie oprit. Cum a murit? Întrebă slujbașul. A căzut. După ce l-ai lovit? Mihalache își coborî capul. Da. Ștefan se ridică. Minte ca să-și scape pielea. La porunca cui ai pus cuțitul lui Radu lângă căruță? Întrebă boierul. Mihalache privi spre Ștefan. La porunca lui. În cancelarie se auzi numai zgomotul peniței pe hârtie. Boierul Vasile se întoarse spre arendaș. Ai ceva de spus? Ștefan rămase drept. Da, că moșia dumneavoastră ar fi fost pierdută fără mine, că oamenii care mă acuză au mâncat din hambarele pe care eu le-am umplut, că fiica dumneavoastră a fost măritată pentru a salva datoriile familiei, că acest băiat nu știe nimic despre administrarea pământului. Îl veți recunoaște și într-un an negustorii îi vor lua tot. Poate, spuse boierul, dar va fi dreptul lui să greșească cu ceea ce îi aparține. Dreptul lui? Eu am muncit pentru fiecare palmă de pământ. Ai muncit și ai furat. Am luat ceea ce nimeni nu mi-ar fi dat și pentru asta ai lăsat un nevinovat să moară. Ștefan se uită la Maria. Nu mai era amenințare în privirea lui, numai o oboseală adâncă și ceva ce semăna cu rugămintea. Spune-le, Maria, că am vrut să te ocrotesc. Ea se ridică. Ai vrut să mă legi de tine cu frica. Ai vrut hanul, copilul și tăcerea mea. Nu numi o ocrotire ceea ce cere supunere. Aș fi avut grijă de tine. Radu a avut grijă de mine lăsându-mă să-l urăsc, numai ca să nu fiu ucisă împreună cu el. Tu ai fi avut grijă de mine luându-mi tot ce eram. Ștefan își plecă fruntea. Boierul făcu semn slujbașului. Ștefan Mureșan va fi înlăturat din slujba de arendaș. Toate registrele lui vor fi pecetluite și cercetate. El și Mihalache vor fi trimis sub pază la judecata județului pentru mărturie mincinoasă, însușirea banilor moșiei, moartea lui Neagu și osândirea nedreaptă a lui Radu. Doi călăreți se apropiară. Ștefan nu se împotrivi când îi luară sabia. Înainte să fie scos, se opri în dreptul Mariei. Dacă m-ai fi ales atunci lângă fântână, poate n-aș fi ajuns aici. Maria îl privi fără ură. Nu o femeie te-a făcut ceea ce ești. Ai ales de fiecare dată când ai putut să te oprești. El închise ochii o clipă, apoi plecă.
După ieșirea lui, boierul chemă pe Maria în fața mesei. Soțul tău a murit nevinovat. Voi cere să fie îndreptat zapisul judecății și numele lui să fie citit în biserică fără vina de tâlhărie. Hanul și pământul din jurul lui vor fi întărite pe numele tău fără datorii față de moșie. Maria își ținu mâinile împreunate. Nu vreau bani. Nu sunt bani. Este întoarcerea a ceea ce ți s-a luat. Atunci primezi numai hanul și dreptul de a spune că Radu n-a fost hoț. Boierul încuvință. Mai este copilul. Elena se ridică ținând fetița, se apropie de Maria. Contele va cere să fie dusă la casa lui când va afla. Nu și-a dorit o fiică. Ștefan conta pe nepăsarea lui. Eu nu mă pot întoarce acum la acel om și să cred că Ileana va fi în siguranță. Ce vrei să faci? Întrebă boierul. Elena se uită la Maria. Vreau ca fiica mea să crească aici o vreme, sub ochii mei și ai dumneaei. Vreau să rămân pe moșie până când căsătoria mea va fi cercetată de familie și de biserică. Nu mai trimit copilul într-o casă unde este socotit povară. Maria simți că îi se strânge inima. Eu nu sunt doamnă de conac. Tocmai de aceea am ales pragul tău. Nu vreau să-i fii slujnică. Vreau să-i fii mamă când eu nu pot fi lângă ea. Are mamă. Are, dar o mamă poate iubi și recunoaște că alta i-a salvat copilul. Maria întinse brațele. Elena îi puse fetița la piept. O cheamă Ileana, spuse tânăra. Știu. Vei avea grijă de ea? Maria privi copilul. Fetița deschise ochii și îi prinse cu degetele marginea cămășii. Cât va fi nevoie? Boierul se întoarse apoi spre Ionuț. Actele te recunosc drept fiul meu întâi născut. Îți revine o parte din pământurile mele și dreptul de a purta numele familiei. Ionuț tăcu. Nu vreau să mă mut la oraș, spuse el în cele din urmă. Nu vreau haine pe care să-mi fie teamă să le murdăresc. Vreau pământul de lângă râu, moara veche și pășunea luată oamenilor pentru datorii nedrepte. Pentru tine? Moara pentru mine și pentru cei care lucrează la ea. Pășunea să fie folosită de sat după numărul vitelor, nu după mila arendașului. Iar zapisurile oamenilor să fie cercetate. Boierul îl privi cu o mândrie amestecată cu rușine. Ai învățat să fii stăpân fără mine. Nu vreau să fiu stăpân peste oameni, numai peste munca mea. În curte, după încheierea mărturiilor, Ana îl aștepta lângă fântână. Ionuț ieși încă amețit de toate hotărârile. Se opri în fața ei. Sunt fiul boierului, spuse. Am auzit. Și-am primit pământ. Am auzit și asta. Nu par uimită. Am avut câteva zile să mă obișnuiesc. Ionuț zâmbi, apoi deveni serios. Ana, n-am tatăl tău aici și nu vreau să te cer ca pe un lucru. Așa că te întreb pe tine. Vrei să rămâi lângă mine când oamenii mă vor lăuda prea mult și să-mi amintești cine am fost când voi începe să uit? Ana îl privi lung. Asta este pețit sau amenințare? Nu știu să vorbesc frumos. Știu. Atunci? Atunci mai întâi vii la tata când se întoarce de la munte. Vii cu părintele Damian și cu 2 oameni cinstiți, cum se cuvine. Nu pentru că el ar hotărî în locul meu, ci pentru că nu vreau ca satul să spună că m-ai luat pe ascuns. Și tu ce vei spune? Ana se apropie și îi îndreptă gulerul cămășii. Voi spune da, dacă până atunci nu te schimbi. Pe buzele lui Ionuț apăru un zâmbet atât de larg, încât pentru o clipă păru din nou băiatul care dormea în grajd și se înroșea când cineva rostea numele Anei. Primăvara veni încet peste moșie. Zăpada se topi în șanțuri, râul se umflă, iar oamenii ieșiră să curețe viile și livezile. Registrele lui Ștefan fură cercetate multe săptămâni. Mai multe familii își primiră pământurile înapoi. Primarul Dumitru ceru să fie schimbat, spunând că tăcuse prea mult, dar oamenii îl rugară să rămână până la alegerea altuia și să repare ceea ce semnase din frică. Mihalache mărturisi toate poruncile primite. Ștefan fu dus la judecată în oraș. Nu se întoarse pe moșie. Se spunea că urma să-și petreacă mulți ani sub pază, lucrând pentru a plăti o parte din banii furați. Maria nu se bucură când auzi. Dreptatea îi dădea liniște, nu veselie. Nici o pedeapsă nu-i putea pune din nou lui Radu mâna pe clanța hanului. Într-o duminică după slujbă, părintele Damian ieși în fața bisericii. Tot satul rămase în curte.
Preotul desfăcu zapisul venit de la judecată și citi cu glas tare că Radu, soțul Mariei, fusese osândit pe baza unor mărturii mincinoase și că numele lui era curățat de vina jafului și a uciderii. Maria stătea lângă zid cu Ileana în brațe. Nu plânse cât timp părintele citi. Plânse abia când Toader își scoase căciula și spuse: Dumnezeu să-l ierte pe Radu, om drept. Unul câte unul, oamenii repetară cuvintele. Chiar și cei care îl numiseră tâlhar se apropiară de Maria și își plecară capul. Ea nu le ceru iertare și nici nu-i umili. Știa cât de greu era să vorbești când un om puternic îți ținea pâinea copiilor în pumn. După slujbă, merse la cimitir. Mormântul lui Radu se afla aproape de gard, lângă cel al copilului lor. Ionuț reparase crucea și săpase pe ea numele întreg. Maria așeză la rădăcină o ramură de măr înflorit. Ai avut dreptate, îi spuse încet. Cheia a salvat un nevinovat. Mai mulți, poate. Ileana se mișcă în brațele ei. Maria o așeză o clipă pe iarba uscată, sprijinită de poala sa. M-ai lăsat singură cu o taină pe care nu o știam. M-am mâniat pe tine 5 ani. Poate mă mai mâni și acum, dar te iert. Vântul trecu prin iarba cimitirului. Nu primi răspuns. Nu era nevoie. Logodna lui Ionuț cu Ana se făcu după datină, fără bogăție arătată. Tatăl fetei se întoarse de la munte și primi pețitorii în casa lui mică. Părintele Damian, primarul și un morar bătrân îl însoțiră pe Ionuț. Tânărul nu veni în haine boierești, ci într-o cămașă albă cu sută simplu, cu brâu de lână. Aduse pâine, sare și un ulcior cu vin. Tatăl Anei îl întrebă dacă o va duce la conac. Nu, răspunse Ionuț, vom ridica o casă lângă moară. Și dacă boierul își cere să trăiești ca fiul lui? Ionuț se uită la Ana. Sunt fiul lui, dar sunt și omul pe care l-ați cunoscut. Nu-mi părăsesc munca. Ana primi inelul simplu în fața familiei și a martorilor. Nunta urma să fie după strângerea roadelor, ca oamenii să aibă vreme să pregătească masa și casa nouă. Maria promise că va coace pâinea și colacii, iar Elena spuse că va pregăti zestrea Anei. Fata refuză mătăsurile scumpe. Dați-mi pânză bună, 2 scoarțe și o ladă, spuse ea. Restul îl fac cu mâinile mele. Elena nu se simți jignită. Începuse să învețe și ea că un dar nu este mai mare fiindcă lucește. Hanul rămase al Mariei. Îl repară cu ajutorul oamenilor. Ușa lovită de străjeri fu schimbată, dar vechiul prag rămase. Maria nu voia să-l scoată. Pe acel lemn fusese lăsat copilul care îi schimbase viața. Ileana crescu în odaia unde dormise cândva Radu. Elena venea aproape în fiecare zi de la conac. Uneori rămânea la Han și învăța să încălzească laptele, să spele scutecele și să adoarmă copilul fără să cheme slujnicele. Alteori, Maria ducea fetița în livada conacului, unde mama ei stătea pe o laviță sub mei. Între cele 2 femei nu era întotdeauna liniște. Elena se supăra când Maria hotăra ceva fără ea. Maria se închidea la față când slujitorii veneau cu prea multe haine sau jucării scumpe. Dar amândouă învățară să nu se lupte pentru copil ca pentru o avere. Are nevoie să știe cine este, spunea Elena. Și are nevoie să știe că nu este mai presus decât fata morarului, răspundea Maria. Va ști amândouă. Atunci va crește bine. Boierul Vasile petrecea tot mai mult timp pe moșie. Îl chema pe Ionuț în cancelarie și îi arăta hotarele, veniturile, datoriile și zapisurile. Ionuț asculta, dar apoi mergea la câmp și întreba oamenii dacă socotelile se potriveau cu viața lor. Uneori se certa cu tatăl său. Boierul voia să păstreze anumite obiceiuri, iar Ionuț le socotea nedrepte. Nu se iubeau ușor. Între ei stăteau 19 ani de absență. Totuși, în fiecare săptămână învățau câte puțin să fie tată și fiu. Într-o seară de toamnă, când strugurii fusese răstrânși și mustul fierbea în butoaie, Ionuț și Ana se cununară în biserica satului. După slujbă, oamenii jucară hora în curtea hanului. Nu fu o nuntă boierească. Mesele erau făcute din scânduri lungi, mămăliga aburea în ceaune, iar femeile aduseseră plăcinte, brânză și găini rumenite. Boierul Vasile stătu la aceeași masă cu morarul și fierarul. Elena ținea copilul, iar Maria umplea blidele, deși toți îi spuneau să se așeze. Hanghița nu stă cât oaspeții mănâncă, răspundea ea. Mai târziu, când lăutarii cântau încet și copiii adormiseră pe lavițe, Ana veni lângă Maria. Fără dumneata n-am fi ajuns aici. Maria privi spre Ionuț, care dansa stângaci alături de tatăl său. Fără Radu, nici eu.
Ana îi luă mâna. Suntem mulți care trăim, fiindcă un om a tăcut atunci. Și fiindcă alții au vorbit acum. În pragul hanului, Ileana se trezi și începu să plângă. Maria o luă în brațe. Fetița crescuse, avea obrajii plini și ochii întunecați ai Elenei. Purta un șal simplu de lână, nu mătasea în care fusese găsită. Șalul vișiniu era păstrat în lada lui Radu, alături de cuțit, cheie și copiile actelor. Maria ieși puțin din lumină și se așeză pe treaptă. În curte se auzeau râsete, pași de horă și troznetul focului. Caii foșneau în grajd. Din bucătărie venea miros de pâine caldă și mere coapte. Ileana îi prinse bărbia cu mâna mică. "Mamă," spuse copilul stâlcind primul cuvânt limpede. Maria încremeni. Elena, care tocmai ieșise în prag, auzi. Pentru o clipă durerea îi trecu peste chip. Maria se ridică, gata să-i întindă copilul. Elena clătină din cap. "Las-o. Este fiica ta." "Știu. Și eu sunt mama ei. Dar și tu ești." Maria o privi cu ochii umezi. "Nu vreau să-ți iau locul." "Dragostea nu este pământ de împărțit cu hotar," spuse Elena. "Dacă are două mame, nu înseamnă că fiecare primește jumătate. Înseamnă că ea primește de 2 ori." Maria strânse fetița la piept. Ani întregi crezuse că viața ei se încheiase odată cu pruncul îngropat lângă gardul cimitirului și cu Radu dus la moarte sub un nume murdărit. Crezuse că hanul, munca și limba ei ascuțită erau tot ce îi rămăsese. Nu se așteptase ca într-o noapte rece, pe pragul acela roz de ploi, trecutul să-i lase un copil învelit în mătase și un cuțit pătat de o vină care nu aparținuse celui mort. Adevărul nu-i dăduse înapoi anii pierduți. Nu-i întorsese soțul și nici fiul. Nu ștersese frica părintelui Damian, tăcerea Ilenei, slăbiciunea boierului sau răul făcut de Ștefan. Dar pusese fiecare povară pe umerii celui care o purtase cu adevărat. Radu nu mai era tâlhar. Ionuț nu mai era un copil fără nume. Elena nu mai era o mamă silită să-și îngroape fiica vie. Iar Maria nu mai era numai văduva care supraviețuise. Era femeia care păzise un prunc când toți ceilalți se temeau, care deschisese cu o cheie ruginită ușa unei minciuni vechi și care înțelesese în cele din urmă că uneori familia nu vine numai din sânge, din cununie sau din zapis. Uneori familia este omul pe care alegi să nu-l dai din brațe, chiar când o lume întreagă îți poruncește să-i dai drumul. În noaptea aceea, după ce ultimii nuntași plecară și focul se stinse, Maria închise porțile hanului. Așeză vechiul zăvor, urcă treptele și se opri o clipă pe prag. Acolo găsise copilul. Acolo începuse adevărul. Din odaia din spate se auzi glasul somnoros al Ilenei. "Mamă!" Maria zâmbi, intră și închise ușa în urma ei.